Frizianul, ca și coechipier în cluburile de echitație, poate să facă working equitation fără discuție, poate să facă trasee, folosit cu succes în working equitation, folosit cu succes în spectacolele ecvestre, un aspect elegant, cal negru, atrage privirea, coamă, coadă, încălțat și bun partener pentru copii dacă este deburat corect, dacă este educat din tinerețe bine. Dacă nu este educat din tinerețe bine, el nu mai poate fi, din păcate, chiar așa un partener în cluburile de echitate. Dar dacă deburajul este corect, frizianul poate fi și un coechipier în cluburile de echitație. Mai ales dacă clubul respectiv are și activități de paradă, are și alte proiecte care țin de prezența cailor, frizianul este întotdeauna o apariție elegantă și cuceritoare în același timp.